Hei, salutare tuturor! Bine v-am regăsit într-un nou format Generația lui John, de data asta pe internet, doar pe internet, nu mai suntem pe TV deocamdată și ne pare tare bine că suntem alături de voi și vă mulțumim de pe acum, în momentul în care voi dați mai departe share, în momentul în care comentați, dar mai ales în momentul în care vă dați cu părerea despre invitații pe care îi avem și trecem direct la treabă pentru că avem un format mult mai pe scurt. Alături de mine este Mihaela Nicolae. Mihaela, bine ai venit în emisiune! Bine te-am regăsit! 4 ore. Doamne, se întâmplă ca lucrurile astea să fie din ce în ce mai faine, mai ales când vezi că omul crește, da? Adică nu stă în loc. Sunt chestii serioase pe care le vorbim în emisiunea de data asta. Premieră. Da, și despre carte, și despre anxietate, și despre 30 de ani, și sunt multe. Și tocmai de aceea, la început, zic ceva despre tine, să te știe cei de acasă, cei care se uită acum la noi sau ceva mai târziu. Sunt același om pe care l-ai întâlnit acum 2 ani în emisiune. Doar că am mai evoluat din punct de vedere emoțional. Lucrurile rele prin care am trecut m-au făcut să scot din mine diamante. Da, asta vine acum să spun, diamante pe care le îmbunătățesc și mă regăsesc. E un drum către regăsire. Sunt mamă de 3 ani jumate, sunt soție, sunt instructor de dans de 14 ani. În iunie împlinesc 14 ani de când lucrez cu copiii, cu copii de începând cu vârsta de 4 ani, până peste 18 ani. Deci ești o mămică extraordinară, ești și femeie de business. Da. Da? Și te ții și de pasiunea ta pentru dans. Da, da? Este principala. Ai rămas pe care îmi hrănește... Ai rămas pe Ploiești? Da. Da? Da, nu te-ai extins până acum? Da, m-am extins la Căminele Culturale, în Dumbrăvești, în Aluniș, dar în perioada aceasta lucrurile se mișcă puțin mai greu din cauza situației cu pandemia. Ai avut așa un moment în care parcă n-ai fi vrut să spui pandemie? E ceva de care te ferești sau ce? Nu mă feresc, dar deja este un subiect care s-a epuizat. Adică aș vrea să scoatem în față lucruri mai care aduc bucurie, fericire, exuberanță, să schimbăm puțin subiectul. Cred că emisiunea asta putea să fie... Pentru că dacă deschizi televizorul, eu îl deschid pentru desene, recunosc. Așa. Numai asta vezi, la radio numai asta auzi. Adică, dar cum ai trecut? Cum ai trecut de pandemie? Chiar încă există. Da, există, doar că... Mi-am pus aripile și am zburat o perioadă de câteva luni. Am stat așa într-un cocon, într-o bulă și am suferit, mi-am plâns de milă. Și până când am spart bula și am ieșit, bineînțeles, singură. Cum adică singură? Adică fără ajutor, m-am lovit singură. Știi, nu știu dacă ai experimentat vreodată o stare de tristețe, de anxietate, de lipsă. Și cu toții am trecut prin povești de genul ăsta. Da. Atunci când suferi, atunci când pe fundul oboselii, la mine era pe fundul că dintr-o dată s-a închis tot, asta în martie, aprilie, anul trecut. Și nu, adevărul din spate era că eu nu mă puteam mula pe ceea ce se cerea, adică online, dansul online. Eu aveam nevoie să mă conectez cu copiii, să-i simt, să-i am acolo în față, să văd ce simt, să înțeleagă. Și am văzut că toată lumea face o dans în online, toată lumea e happy și numai eu nu pot să fac treaba asta și nu înțelegeam de ce eu sunt singura instructoare de dans care nu reușește să... Am încercat de câteva ori și n-am fost eu. Și chiar spunea mama, măi, hai, încearcă și tu, dacă restul și tu poți, ai trecut prin lucruri mai grele. Și am zis, nu pot să fac ce nu... Dar ce nu era bine? N-aveai cadru corect, nu mergea bine internetul, da, n-aveai camera aia frumoasă. N-aveam emoția, nu aveam... Oamenii, ei nu mă simțeau, eu nu îi simțeam, n-am reușit, efectiv. Și apoi mi-am plâns de milă și până când am acceptat. Măi, accept. La unele lucruri sunt bună, mă pricep. La unele lucruri nu sunt în aria mea. Nu că nu mă pricep, nu-mi place să le fac. Nu ți s-a întâmplat vreodată să faci un lucru care nu-ți face plăcere? Poți să dai randament în acea situație? Păi cel mai simplu e să nu-l faci. Păi asta e, n-am făcut. Am ales să nu fac și felicit pe cei care au făcut. Și n-a fost un blocaj pentru tine? Faptul ba da, a fost că un ai blocaj. Ieșit din rutina asta? Ba da, a fost un blocaj. Soțul meu mi-a fost alături. Da, în general familia și faptul că am avut o perioadă în care am stat singură, închisă în mine, în gândurile mele și cred că atunci... A pornit creația, cred că când ești trist, atunci se întâmplă și lucruri minunate, pentru că atunci am început să scriu la cartea pe care încă o scriu. Cred că avem nevoie să sufăr ca să...
Cred că din suferințele cele mai multe ori ne învățăm pe noi, ne învățăm toate lucrurile aia pe care nu le-am aflat de la ceilalți și cred că găsim și răspunsurile la toate întrebările. Știi ce s-a întâmplat? Am rămas dintr-o dată eu cu mine. Nu mai aveam joburi, nu mai aveam concursuri de dans pe care să le organizez, mm-hmm. unde să mă focusez, nu mai aveam nimic. Rămăsesem eu în casă, eu cu mine, eu cu Mihaela. Stai la apartament sau stai la... Stau în apartament, da. E mai greu când stai la apartament în pandemie, când a fost lockdown-ul ăla, să stai între patru pereți, să vezi că n-ai voie să ieși decât pentru cumpărături. Dar am mai fost și la țară, la acasă, la țară și a fost ok. Ai avut totuși un avantaj. Da, am avut un refugiu, natura. Când s-a declanșat momentul ăla de... În aprilie. În aprilie... Da. Martie am zis, da. Aprilie 2020. Da, 2020. Îți mai aduce aminte cum a fost declicul sau, cred că de fapt nu era declicul, blocajul în sine? Da. E un subiect destul de... Știu, trage mai în piept. Suntem noi aici, mine și cei care ne ascultă, dar e important subiect să putem să formulăm. Sensibil, pentru că, ți-am zis, nu mai aveam ce să fac. De fapt, eu credeam că nu mai am ce să fac. Îmi plăceam de milă, recunosc. Mm-hmm. Eu trăiesc prin dans și trăiesc prin emoția scenei. Acolo eu mă încarc de la copii, nu mă încarc în spatele unui, știi, unui ecran. Hai să ne vedem, am încercat și... să ne vedem pe Zoom, pe diferite platforme, dar îi simțeam că ei nu primesc ce am eu de oferit. Și lucrul ăsta m-a făcut să sufăr, să am nopți nedormite, să nu mai fiu eu. Nu mă mai recunoșteam, sufeream la propriu. Plângeam, nu mă mai înțelegeam nici cu soțul meu, îi distra cu el, mă înțelegea. Evitam multe lucruri, multe situații, mulți oameni, multe prietene, evitam. Stăteam doar eu cu mine, dar mi-a făcut bine până la un punct, că m-am întâlnit cu mine. Și am văzut că mai am multe lucruri de vindecat la mine și în calitate de femeie, în calitate, da, cred că în principal în calitate de femeie, mai am lucruri de vindecat, le-am scos și, cum spuneam, mi-am strâns diamantele și acum urmează să... Până la urmă, ce spui tu e că fiecare om și, hai să zicem acum, fiecare femeie în parte are niște diamante. Da. Și unele dintre... Sunt neprețuite. Unele dintre femei au descoperit diamantele. Și se bucură de toată această valoare. De strălucirea aceasta pe care, odată strălucind, le oferi și celorlalți din prea plinul tău. Iar alte femei încă n-au ajuns în acel moment. Da. Credeam că dacă ești mamă, nu mă refer doar la tine, credeam că dacă ești mamă, este suficient și că bucuria vine de la sine. Și vreau să mă ajut, să-mi povestești cât de mult a contat faptul că ești mamă versus faptul că... cumva, nu știu, anxietatea, depresia, starea aia de rece, apăsa. Era cu greutate. Asta devine și mai apăsător când ești mamă. Că ceilalți din afară, care nu cunosc și n-au fost niciodată în situația asta, chiar și mama mai spunea: păi stai, că ești fericită, ești tânără, ai un copil, cum să simți anxietate și depresia? Că ai un copil! De parcă asta era răspunsul la toată fericirea. Nu ți se pare, n-ai mai auzit treaba asta? Când ai un copil, gata, ți s-a împlinit viața, ești cel mai fericit, s-a terminat. Nu păi este că așa. Stai, că asta cu s-a terminat e o problemă. Auzi treaba asta, auzi. Eu aud că dacă nu ai un copil, nu ți s-a împlinit viața. Nu, n-ai auzit-o, eu am auzit-o des. Vrei să vorbim despre asta? Că mă tot întreb și dacă vrei încep și îți spune, da. Facem emisiunea asta. Și până... eu am auzit treaba asta și asta spun, că fericită eram și înainte, fericită am fost și după ce am născut, doar că cumva trebuie să întreții fericirea asta cu starea ta de bine, dacă tu ești bine ca om. N-am mai fost și n-am vrut să joc un rol, să fiu mama fericită, să fiu mama împlinită, n-am vrut să joc un rol. Am vrut să-mi accept să fiu eu acolo, în angoase. Se spune că atunci când ai o durere, ea nu prea așteaptă, ea nu te întreabă. Bă, ești pregătit, ea vine pur și simplu. Știi când m-a lovit cel mai tare? M-a lovit în momentul când am aflat că am niște probleme de sănătate. Bineînțeles, tot din cauza mea, că amânam. Amânam tot timpul controle, amânam recuperare și tot așa până când m-a lovit din plin. Și atunci, ori... recuperare, operație, fără dans. Și asta încă mai e valabil acum, dar bineînțeles că eu nu țin cont de... Toată viața am fost năstrușnică și nu țin cont de indicații. Păi și nu se dar... supără medicul pe tine? Ba, se supără, dar eu am încercat să dovedesc contrariu. Că
lucru pe care îl faci cu dragoste, din iubire, și îți aduce starea de bine în interior, te vindecă. Eu n-am avut voie să fac efort, sport, din cauza problemelor la coloană și la cervicală. Bine, asta nu o știu decât persoanele din jurul meu, adică familia, soțul meu. Pregătește-te, că acum... Da, acum să știe toată lumea. Am luat și o pauză de la dans, mm-hmm. am prins încredere și am angajat pe cineva care să mă ajute, timp în care eu să-mi fac recuperarea, să pot să mai dansez în continuare, pentru că nu vreau să mă opresc la 40 de ani, vreau să dansez cât mai mult timp. Și atunci m-a lovit. Pe fondul... Deci medic, mămică, n-ai voie, pandemie. Dar eu mai am o întrebare așa, eu am așa o curiozitate. A avut o legătură și ideea asta de trecere de la 29 la, da, de ani la 30? Categoric. Da. Ai 30 de ani acum, nu? Da, 30. Ce ciudat sună. De ce sună ciudat? Stai un pic, am 31. Mă fac să nu mă mai simt bine în pielea mea, adică e ceva de știut, eu n-am aflat și trebuie... M-am mai interesat așa și oamenii se simt super bine la 30 de ani și chiar am rămas... Vrei să ne gândim cum o să fie la 40? Mai cred că o să fie bine, că dacă o să arăt și o să am vibe-ul ca acum, clar o să fie bine. Și dacă nu o să arătăm chiar la fel la 40 de ani, ce se întâmplă atunci, Mihaela? Păi așa se spune, cum ești la 30, așa ești și la 40. Și funcționează. Uite, mama arată de 30. Bine, ea face 50, dar asta e partea a doua. Înainte, foarte tare. Da. Eu cred că fiecare an în parte este prețios. E adevărat că e o trecere acolo de la 29 la 30. A fost o trecere. S-au adunat toate. Dar ce ți-ai zis în mintea ta? Ce ai zis? Bă, la 30 de ani, ce nu mi-am spus nimic. Din contră, în fiecare an mi-am sărbătorit ziua cu tor, cu lunări, cu prietenii, cu familia. La 30 de ani s-a întâmplat prin nu știu ce situație să fiu singură. Și atunci m-am simțit ciudat. Nu știu. Acum vorbim de ceva foarte recent, adică da, doar câteva luni de atunci. Da, m-am simțit ciudat, m-am simțit nesigură pentru prima dată, adică nu m-am simțit eu, m-am simțit vulnerabilă, dar este ok să fim și vulnerabile. E ok? Adică am mai auzit asta, dar să nu fie vreun mit. Chiar e bine să fii vulnerabil? Da, este bine. Cred că e important să știi cu cine să fii vulnerabil, nu cumva să ai surprize neplăcute, să profite cineva de vulnerabilitatea ta. Da, acum depinde ce situație vorbești, dar este bine, că altfel n-ai cum să scoți, deci de supreș. Ai 30 de ani și câte luni? Păi în februarie, calculează și tu în februarie. Martie, aprilie, deci 2 luni și câte zile? Chiar nu mă interesează, voiam să, sincer. Voiam să pun un pic de sare pe rană, să vedem dacă e ok. Nu, că mi-a trecut. 30 de ani, măi, Mihaela, cum să-ți treacă? Că tot 30 de ani, dacă uităm un buletin, tot 30 ani. Am ținut o agendă și îmi scriu motivele pentru care sunt recunoscătoare. Și s-a întâmplat așa, că au fost foarte multe. Mm-hmm. Adică am o afacere, îmi controlez timpul, îmi câștig existența din ceva care îmi face plăcere. Și mai mult de atât, nu este doar o simplă școală de dans unde copiii vin, fac mișcare, dansează. Nu, eu vin cu o schimbare. Adică ce pun eu în fiecare copil, ei o duc mai departe. Nu este vorba de dans și atât, este vorba de dezvoltare emoțională, dezvoltare personală. Suntem ca o familie și eu le dau lor o energie. Fac o schimbare. Asta am ales să fac, asta e drumul meu. Sunt mămică și asta e un motiv pentru recunoștință pentru mine, că mi-am dorit mereu să fiu mămică. Și încă mai îmi doresc vreo 3-4 copii așa. E ok că spunem asta la cameră? Adică, da, este bine? Ok. Păi, okay. Tăticu, ce o să spun? Adică, este și el încântat. Încă 3-4 da. Ok. Da. Se spune că după fiecare naștere există un soi de depresie? Nu, n-am avut. Știi că am discutat în emisiunea trecută. Așa, da. Vă mai aduceți aminte, cu siguranță. Am fost super ok. Super ok, pentru că mi-am reluat activitatea după 2 luni după ce am născut și a fost super ok. Bine, probabil că asta a fost și un soi de vindecare foarte bună, să ți în program, să fie totul ok. Vreau să mergem un pic către camera din mintea ta în care se ascunde cartea și să ne spui, dacă poți, care este acel subiect dintre cele pe care le-ai tratat până acum, la care probabil, nu știu, ai plâns sau tremurat buricele degetelor sau ai stat foarte mult pe gânduri? Ai dat delete de 10 ori și ai mai scris încă o dată? Nu, sincer, uite, n-am dat delete la nimic. Totul s-a întâmplat când am împlinit 29 de ani, cred, că spuneai când s-a produs declicul, blocajul. Într-o dimineață m-am trezit, zic că 29 de ani, ultimul an cu 2 în față și m-a bunit efectiv un plâns. Am luat telefonul pentru că eu scriu cartea pe orice, pe telefon, în notițe. Nu am un moment, gata, acum mi-am luat laptopul, scriu. Nu, în moment și noaptea.
și momentele de suferință și scriu, este ca un fel de vibe, intru într-o stare și aștern tot, nu am tăiat nimic. În momentul când va fi gata, voi, bineînțeles, voi face să... Îmi face o magie. Okay. Vă face un redactor, se va uita un pic peste scrierile tale și va spune, Mihaela, asta rămâne, cred că, asta în principiu, momentele când vine vorba de vindecarea mea în calitate de femeie și toate schimbările, toate etapele, toate relațiile pe care le-am avut, acolo a fost multă suferință și... E un ceva despre care încă n-ai scris? Și o să scrii? Da. Zi, hai că e curiozitate maximă. Ai rămâne surprins, tot despre suferință este vorba. Deci o să fie o carte. Poți să ne spui cum se va numi? Nu, asta nu știu. O lacrimă. Toate lacrimile. Dar știi cum e? Orice carte nu e despre autor, este despre cititor. Așa adică, e, că poate eu mă regăsesc în acea carte. Da, sau poate nu te regăsești. Mm-hmm. Mă regăsesc, uite, eu cred că fiecare dintre noi a avut un moment ăsta de cumpănă. Putea fi, am vrut mai devreme să fac treaba asta, după aia au fost niște momente când ai zis, gata, nu mai scriu, ce o să zică lumea, mă va ajuta, mă vor judeca oamenii. Ce o să facem în care te va judeca cineva? M-am pregătit dinainte. Pentru toate comentariile? Nu trebuie să dau nicio explicație nimănui. Pentru că tocmai asta îți spuneam, la corectat, probabil voi, ce mi se va părea mie, că voi scoate din context să fie acceptabil. Dar dacă vor veni păreri care nu, că nu le-a plăcut sau că eu știu, nu știu ce păreri, care nu sunt pe aceeași lungime cu mine sau să-mi spună ceva, o jignire, mai știi, nu este despre mine. Dacă pe mine nu mă deranjează acea vorbă, clar nu este despre mine. Dacă pe mine mă va deranja ce spune, clar mai am și eu de lucrat cu mine. Dar nu mai fac, sincer, probleme de lucrul acesta. Am făceam la început, în timp ce scriam, ce va spune X sau așa în general, sau părinții de la copiii mei, de la dansuri, când va citi această experiență pe care, pentru că sunt experiențe profunde la care nici nu te aștepți. Tocmai de asta am vrut să scriu. Pentru că probabil 10% se vede din ceea ce sunt și 90%... Cum e Mihaela? Mihaela, cea pe care nu o știe lumea, cea care nu e pe internet, cea despre care probabil că o să aflăm în cartea. Un om... Vreau să cred că sunt un om fericit acum. Un om bun, și asta vreau să cred. Un om care își acceptă toate experiențele, un om care nu se mai judecă, care s-a iertat. Asta sunt. Te-ai iertat? Ai greșit atât de mult? Mie. Ți-ai greșit ție? Da. Putem să ne iertăm pe noi? Adică avem capacitatea asta? Da, o să vezi. Nu știu, mă gândesc cât de mult mi-am greșit mie. Da, și prin toate deciziile pe care le luăm. Mm-hmm. Dar știi cum e, pe moment faci ce crezi că e bine pentru tine sau pentru cei din jur. Nu prea te gândești. Eu sunt genul care nu se gândește prea mult la mine. Mă gândesc la cei din jur, să fie bine pentru toată lumea, să nu rănesc pe cineva. Sau poate în viața am luat decizii care m-au situat în suferință ca să fac pe altcineva fericit. Ce e fericirea pentru tine? Fericirea pentru mine este... mereu uit și mereu mi-aduc aminte. Stai. Asta e fericirea? Fericirea este acum, starea asta de liniște, de bucurie, de prezență, când eu sunt cu tine și chiar sunt conectată la ceea ce îți spun. Pentru mine asta e fericire. Și faptul că aș fi putut fi în altă parte cu gândul, dar cu gândul sunt aici. Pentru mine asta e fericire. Prezentă. Da. În viața ta. În viața mea, exact. Mm-hmm. În viața mea, în viața copiilor de la dansuri, în viața soțului meu, în viața copilului meu. Pentru mine asta este fericire. Dacă te-ai întâlnit cu Mihaela Nicolae, dacă te-ai întâlnit cu Mihaela Dumitran, da, la 18 ani, ce îi spune? Să știi că am un pasaj în carte legat de treaba asta. Da, hai să spun, asta e un spoiler acum. Ce îi spune? Puștaica de acum, da, ce îi spune puștaica de 18 ani? Măi, Mihaela, primul rând, aș îmbrățișa-o și i-aș spune că tot ce a făcut a fost spre binele ei, spre binele inimii ei și că
sunt mândră de ea că a făcut cu inima tot. Și nu-i dau un sfat? Adică, măi Mihaela, ai grijă că o să-l întâlnești pe individul X. Păi și ăla nu, e fără obraz. Nu știi de ce nu-ți dau un sfat? Și crede-mă că o să vezi când o să-ți aduc. Primul exemplar nu este propus, este deja promis. Al doilea. Wow. Da? Wow. O să vezi de ce. Pentru că fiecare experiență dureroasă, fiecare traumă, fiecare om întâlnit, care la momentul respectiv a apărut ca și cum ar fi un coșmar, pe mine lucrul ăsta m-a adus în acum. Adică dacă nu aș fi trecut prin tot ce am trecut, nu mai eram Mihaela acum, zâmbitoare, fericită, care strălucește și care reacționez altfel la diferite situații. Nu mai reacționez ca înainte. Nu s-ar fi întâmplat. Așa că nu pot să șterg nimic, nu pot să-mi dau sfaturi să nu fac, așa, nu. N-aș schimba nimic. Nici oamenii, nici iubirile, nici experiențele, absolut nimic. Sunt foarte recunoscătoare pentru toți oamenii pe care i-am întâlnit, pentru toate lacrimile, pentru toate suferințele, pentru toate momentele în care eram jos, pentru tot. Îmi place că tu vorbești foarte mult cu mine și non-verbal, că ai spus jos și deja te uitai către, da, către parchet, zic, wow, ok, deci chiar trăiește momentul. Da. Și gândește-te că abia ai 30 de ani. Deci ești atât de mulțumită și de fericită cu tine și ai avea 30 de ani, de seama, până la 60, 80, 100. Și sincer, uite, vreau să fac o paranteză. Așa. În momentul, acum uitându-mă în spate, în ultimele luni, prin toate stările de anxietate, de atacuri de panică, nu, deci din decembrie până în ianuarie nu am putut să dorm deloc. Era soțul meu săracu, pastile peste pastile, bine, eu nu le-am luat chiar pe toate, am căutat terapii alternative. N-am spus lumii, n-am spus persoanelor care mă întrebau ce ai, ce ai, pentru că știi de ce? Sunt persoane care au probleme mult mai mari și eu să vin cu problema mea de suflet, am o durere în suflet și sufăr de anxietate. N-am vrut treaba asta. Pentru când, că te doare, sunt... când te doare? Da. Cred eu, nu știu, poate greșesc. Dar cred că ar fi bine să pui una pe telefon, pe... Nu știu, pe clanța ușii celui mai bun prieten. Așa este. Și eu să-i spui. Am ales să scriu. Da, eu am ales altă variantă, da, dar așa este și recomand treaba asta. Că tu ai cam stat până momentul în care ai spus, au, mă doare. Da. Au, mă doare rău de tot, au, nu pot să mă mai ridic. Așa este. Asta recomand, să verbalizeze tot ce simt, mai ales tinerii, să spună, să iasă, să... Mm-hmm. Unde să iasă? Că nu vezi că nu prea nu Ei, se ba, pot da, distrate de... Poți ieși un bar, ce poți să faci te poți întâlni par, la un film să ce vorbești. Film? Că sunt închise toate... Pe de-a nu l-am... A, la un film acasă, am înțeles. Da, bineînțeles. Crede-mă că face mai mult decât o întâlnire cu un prieten vechi, nou, nu contează decât o oră la doctor, la terapie, eu așa cred. Sunt total de acord cu tine, dar știi cum e, conexiunea dintre oameni. E foarte greu de pus în practică în zilele noastre cam orice. În timp ce poate unii sunt foarte deschiși pentru așa ceva, alții spun, băi, îmi pare rău, te-ai vaccinat? Păi încă nu. Ok, atunci nu ne vedem. Chiar așa, cum ești cu... Iar intrăm pe un sector minat. Măi, ți-am spus de la început, este expirat subiectul ăsta. Nu, zic dacă te vaccinezi sau dacă te-ai vaccinat, nu e expirat. Asta e acum, de actualitate, se întâmplă acum. Nu știu, nu pot să-ți dau un răspuns pentru că eu am creat o comunitate foarte mare creată din părinți, copii și practic sunt un model pentru ei, deci momentan nu vreau să fac niciun fel de afirmație legat de acest subiect. Știi cum e asta? Nu comentez. Nu vreau să comentez absolut nimic. Nu, de obicei când vine vorba de sănătate, care nu ține de sănătatea mea, ține de, da, sănătatea ta, sănătatea colegilor, e un subiect sensibil, adică fiecare, eu cred că fiecare poate lua o decizie de unul singur, fără să îți spun alegere, eu. E o alegere, da, asta, ține de o alegere. N-am nimic cu cei nevaccinați, vaccinați, n-am nicio... Crezi că, nu știu, peste 5-6 luni de zile vor exista două tabere? Da, da, pentru că este deja un stigmat. Ai avut COVID. Aoleu, grav. Adică e de rău dacă am avut COVID? Nu știu, bine, nu știu, e așa un stigmat. Măcar ai trecut prin el, adică uite, încă ești în viață, poți să te bucuri de povestea asta. Apropo, după ce se termină pandemia, că eu cred că se va termina. Eu am obișnuit cu această situație. A fost greu primele luni, primele două, trei luni. Păi mersi, stai că nu te lasă societatea, stai multă vreme într-o zonă. Da. Care este primul lucru? Și vreau să te gândești destul de bine la răspuns, adică să, chiar să profiți de răspunsul acesta și să-l pui în practică, de ce nu? Care e primul lucru pe care ai să-l faci? Altceva decât ceea ce faci în mod normal. Gata, nu mai există pandemie, totul e bine și frumos. Mihaela cu soț, cu copil, cu toate cele... Ce faci? Viața noastră nu prea s-a schimbat atât de mult, înțelegi? Probabil că aș călători să-mi văd niște rude apropiate sufletului. Cred.
Dar viața noastră nu s-a schimbat, adică nu m-a afectat, m-a afectat din punct de vedere financiar, cum cred că a afectat pe toată lumea, că am avut o perioadă închisă și eu nu m-am putut adapta, recunosc. Adapta în ceea ce privește dansul, însă eu am deschis un cabinet de terapii alternative, masaj, cu bețe de bambus, bețe de alun, un colcem nou în Ploiești, adică am încercat să mă adaptez, dar nu ni s-a schimbat viața. Ce făceam înainte, facem și acum, adică nu eram să ieșim în fiecare zi la restaurant, nu, sau cumpărăturile. La noi cumpărăturile le face soțul, le face înainte, le face și acum. Adică nu e nimic. Adică ai fost norocoasă, mă, gata, am înțeles. Mi-am vizitat familia, mi-am vizitat părinții copiilor, copiii de la dansuri, ne-am văzut în parc. Nu s-a schimbat. Dar uite, mi se pare că de fapt s-au schimbat multe lucruri. S-au schimbat. Ai făcut cunoștință cu zona asta de supărare, de suferință, da, de suferință. Că nu m-am adaptat. Să scrii la cartea ta. Așa este. Da? Te-ai conectat probabil mult mai bine cu tine, pentru că da, probabil atunci când stai mai multă vreme cu tine, ți-e și teamă, de fapt, ți-e frică în ultimul hal de ceea ce descoperi. Dar până spui, asta e Mihaela, n-ai să faci, trebuie să le duci până la capăt. Și poate că ceea ce tu urmează să publici va reuși să schimbe oameni care încă nu au descoperit diamantele astea despre care spuneai un pic mai devreme. Mai ales la femei. Fiecare dintre noi avem o putere aici și putem să mutăm munții. Și avem și o putere de vindecare. Deci aici spui tu că este puterea. Dar vreau să spui unde crezi că e sufletul. Unde simți sufletul că e? Să știi că în perioada asta chiar intri pe oameni. Da? Când te doare, fii atent, facem așa, exercițiul ăsta. Când te doare sufletul, ok, în zona asta, da? Ok. Când iubești, cum simți? Unde simți iubirea? Unde? Tot aici. Tot aici. Deci tot e cu capul pieptului, aproape de... Da. De inimă. Bine, când aveam 20 de ani era aici, la fluturași. Ah, ok, erau fluturași, am înțeles. Și când ajungem să simțim cu zona asta? Cred că începem cu 30 de ani. Bun, foarte bine. Practic, tu consideri că ești mai pragmatică? Adică ai dat un pic, ai pus pe pauză ideea de, neapărat de emoție. De, ok, hai, bine, și emoția și... Da. Pus un pic mai în prim plan chestia asta obiectivă, dom'le, da, cum e de fapt? Cred că așa am fost întotdeauna, pentru că pe soțul meu îl aud spunând asta. Ai preluat de la soțul tău ideea asta de a fi mai pragmatică? Nu, sau? Nu el, mai... spune. A, el spune. Deci el e mai cu sufletul și tu ești partea tehnică a relației. Da. Noi trebuie să facem și asta, fă cumpărăturile, cumpăr asta, nu, ai greșit. În anumite situații, da, în anumite situații eu sunt mai pragmatică. Foarte bine. Dar e bine să fim așa. Da. Adică... Întotdeauna trebuie să existe un om care e tehnic, care știe exact ce anume are de făcut. Da. Mai avem puțin din emisiunea asta și vreau să știu un pic din așa, vreau, știu că m-ai întrebat de el și o să-l propagăm și în noul format, adică chiar în momentele astea tu ești prima invitată și numai că ești prima invitată. Practic, cei care se vor uita la această emisiune de aici încolo vor vedea ce mai punem în cadru, dacă punem un logo, dacă punem un nou pahar, dacă schimbăm o cană, super, dacă schimbăm vreo rubrică. Mă simt onorată. Da, e un checkpoint al vieții și noi învățăm de la fiecare invitat în parte. Ai zis să facem un ping-pong cu aș vrea sau okay, ce ai zis? Ok, da, da, așa aș vrea. Cum arată pentru tine? Să nu scapi fără întrebări. Nu, stai, adică și tu să mă întrebi pe mine? Da, bineînțeles. Ah, ok, și tu ți-ai pregătit așa? Nu mi-am pregătit. O să fie așa, spontan? Da, da, sper să... Bine, păi uite, aș vrea să public cartea până la finalul anului 2021. Adică e simplu la mine. Aș vrea. Așa. Aș vrea și chiar îmi iau aici la tine în emisiune în angajamentul acesta. Câte exemplare să fie? Câte exemplare? Adică, practic, noi te întrebăm câți bani vrei să investești. A, nu. 100, 500, 1000 de cărți. Începând cu 1000, bineînțeles. Ok, super. Da. Să știi că e important începutul. Dacă ajungi la 1000 de oameni cu această scriere, cu povestea ta, de ce nu, deja poți să crești foarte tare. Hai, te ascult, zi. Hai să știu, da. Eu nu vreau să fac asta, știi, Studio Elite Dance. Asta. Moment okay. Publicitar, Studio Elite Dance. Ai vrea sau n-ai vrea, nu? Aș n-aș vrea, zi așa, aș n-aș vrea. Aș n-aș vrea. Așa. Să ieși la o cafea. Da. Sau pe o bancă în parc cu o fostă iubire. Cu fostă, mamă, da. Deci, bai, da, da, ne jucăm cu da. Pur și simplu. Nu pot să cred. La cafea, cappuccino. Cappuccino, da. Lapte de migdale? Da, cu o carte de la mine, știi? Să eu okay. înmânez. Nu? Cum ți se pare? O provocare.
Ar fi foarte interesant. Serios, ar fi o provocare, dar fii atentă. Eu mi-am luat un angajament. Deci angajamentul și... e așa, facem asta, fără niciun fel de problem. Serios, facem asta, okay. Dar cu rugămintea să-mi fie dedicație. Adică pentru fosta, o fosta lui John. Care crezi tu că a avut un impact mare, cum spui tu? Poate. Da, așa este. Ce, dar cineva, ba da, dar cineva, undeva, a avut un impact mai mare. Mamă, deci tu trebuie să vii la emisiune aici mai des, să ne spui niște lucruri. Gata, ai că cu asta te-ai jucat cu focul, n-am să-ți fac. Da. Aș n-aș vrea să schimb viețile oamenilor din jurul meu. Aș vrea, doar că nu este un lucru pe care mi-l stabilesc, vreau să fac neapărat asta. Pur și simplu se întâmplă. Se întâmplă. Adică mai mult o întâmplare, ideea asta de a schimba viețile. Da, nu, îți dai seama că nu îmi propun, când mă trezesc dimineața, îmi propun să schimb viețile oamenilor. Viețile oamenilor oricum și le schimbă ei. Preiau ce e bine pentru ei și lucrurile se schimbă. Nu poți să vii tu să încalci, știi? Dacă unui om este destinat să se întâmple ceva, îi se va întâmpla, indiferent dacă vii tu cu niște schimbări în viața lui. La asta m-am referit. Dar aleg răspunsul, aș vrea să schimb. Da, ok. Și ce, cu ce începe dacă ai schimbat ceva? Adică vrea cu să generația de, de sub mine, micuță, copii, da. Tu oricum asta faci, să știi. Da. De asta unde am, că practic toți copiii cresc pe care tu oamenii ai, de mâine. Da, toți copiii care dansează reușesc cumva să se destreseze, să fie mai aproape de, nu știu, de cei din jurul lor. Să fie responsabil, să-și accepte emoțiile. E rândul tău. Da. Hai că doar o dată te mai las să faci chestia asta. Da? Că ai fost periculoasă din prima, eu nu mă așteptam. Da, Cristian, nu începeam cu tine, Mirela. Aș n-aș vrea. Asta e, aș n-aș vrea. Profită, să profită petrec la un weekend, în Paris. Așa. Cu... să vedem cu cine. Cunosc sau nu? Adică trebuie să cunosc persoana? Cu cea mai bună prietenă pe care ai avut-o. Nu... deci nu cu iubire. Nu cu iubire. Am înțeles. Da. Și să aibă un partener? Nu. Nu. Așa pur și simplu. Da, și în Paris. Pur și simplu, deci da. Tu mi-alegi mie un loc romantic pentru o chestie care e așa, basic. Băi, îți mulțumesc și toate. Da, mă, da. Da. Și ai tu... fete, prietene? Cum să n-am? Adică ce vrei să spui cu asta? Nu vreau să spun nimic. Dar că e ciudat. Cum e? Să ai sau să n-ai? Să ai. Da. Cum se menține o prietenie între... În timp. În timp, nu? Adică încep cumva, poate încep bine, poate încep prost și pe urmă reglez un pic. Bă, nu putem să fim nici iubiți, nici amanți, nici nimic. Putem să rămânem prieteni. Super sfat. Și peste ceva vreme vezi dacă mai ești prieten cu persoana respectivă. Da. Și după aceea pleci în Paris. Dar am ieșit foarte rar treaba asta, să știi. Adică, cred că sunt 2-3 persoane de acest gen, pentru că în rest sunt mai mult cunoștințe. Sau probabil că s-au căsătorit sau și-au schimbat. Să știi că mi-a venit, uite, instant, o idee de... Încă o întrebare, continuăm. Ai pile către regie și nu știam eu? Nu. Bine, hai să profităm. Aș n-aș vrea ca toată lumea din jurul meu, toată, să mă laude tot timpul. Gândește-te... Nu am nevoie să mă gândesc sincer. Nu aș vrea. N-aș vrea. Și cred că acesta este și motivul pentru care am puține persoane în jurul meu. Adică simt lauda ipocrită, o spun sincer. Prefer oamenii care sunt pe față cu mine, care îmi vorbesc sincer, care sunt, nu critici, care își expun o părere constructivă. Adică oamenii care sunt autentici, nu-ți place să fie tot timpul... Tot timpul să fie de Mihaela, e cea mai tare, dar cum ar fi măcar 24 de ore? Cea mai tare, Mihaela. Băi, super, tu știi cum dansează Mihaela? Să știi că genul ăsta, am mai avut persoane așa în jurul meu și le-am invitat. Deci să te criticăm ca să stai mai mult în viețile noastre. Nu să mă critici, dar să fii... normal, să fii tu. Să fie un echilibru. Da. Aici a fost bine, aici trebuie să mai lucrăm și tot așa. Bineînțeles. Altfel, cum aș fi evoluat până acum? Într-un minut, crezi că mai poți să formulezi un aș n-aș vrea? Da, aș n-aș vrea să te vaccinezi. Wow! Cu ce să mă vaccinez? Nu știu. Că pot să zic aș și să fie totul în regulă. E clar că tendința este către vaccinare și o chestie extraordinară că se întâmplă, că s-au inventat toate lucrurile astea care ne salvează din pandemie. Mi-e foarte teamă de multe dintre lucrurile care sunt în prezent, fie că vine vorba de o știre care spune, bă, ăla s-a îmbolnăvit, ăla a răcit, ăla, Doamne ferește, nu mai e și chiar s-a întâmplat treaba asta pentru oameni pe care îi vedeam în viața mea și care acum nu mai sunt.
Și da, aștept cumva și eu vaccinarea în ideea asta, deși mi-ar plăcea să se spună, bă, nu vă mai vaccinați, că e totul în regulă acum. Ai dreptate. Dacă se ajunge la limita aia cea mai de preț, adică, băi, gata, te-am programat. Da. Merge. Asta e. Cu asta voi să terminăm. Cu asta voi să terminăm emisiunea cu vaccinarea. Păi ai spus că e de un subiect de actualitate. Este, deci este Mihaela și era vaccinarea. Era cazul să. Da, o să intru în depresie după emisiunea asta de ok, m-a întrebat de foste, m-a întrebat. Eu credeam că te-am invitat pe tine să vorbești despre chestiuni, nu sunt eu subiectul. Care e concluzia emisiunii? Că hai să tragem linie și să concluzionăm că e păcat. Adică Mihaela mâine poimine, cine știe, devine cea mai tare scriitoare din România. Următoarea Irina Binder, e aici cu noi. Da, urmăresc pe Facebook, îmi place foarte mult de Irina. Concluzia este că ne vedem la sfârșitul anului cu două, unul pentru tine, unul pentru fosta ta iubire. Două cărți, așa. O mâncăm după emisiune, numai nu e bine, nu așa. Și atunci suntem vaccinați, nu? Trebuie să fim vaccinați și emoțional după treaba asta. Cu dedicație, îți face o reclamă foarte bună, tu îmi place, deci ai o strategie de marketing. Deci, bă, cine e fata asta, Mihai Admirat? Mamă, frate, și pe urmă spune, bă, m-a venit fostul la mine să îmi dea o carte. Cine o fi asta? Băi, nu, că e căsătorită, are copil, nicio treabă, că dau, că e de bine. Mihaela, mulțumim tare mult pentru prezența în emisiune, succes, să fii bine, să spui au când te doare, te rog, să exersezi mai des, dacă nu te doare e ok, dacă te doare spune, bă, au, mă doare, pentru că e foarte normal. Să te mai doară din când în când, e adevărat că dacă spui mai rapid, există șanse mult mai mari să te vindești mai repede. Nu sta până în ultimul moment, așa cum se întâmplă de fel când mergeți la stomatolog. Trebuie să-l scoateți acum, scoateți dințișorul că nu mai am nevoie de el, am venit prea târziu, știu, asta e povestea. Mulțumim tare mult că ne-ați urmărit, dați mai departe de veste că am început emisiunea pe YouTube și pentru fiecare invitat pe care puteți să ne-l recomandați și mai bine, pentru că în felul acesta o să venim conținut din ce în ce mai bun, mai de calitate. Johnson, ne auzim data viitoare, până atunci numai bine. La revedere!